Nu știu dacă voi sau la voi pe Instagram sau TikTok apar fotografii cu conținut nepotrivit pentru o anumită vârstă. Bine, de la o anumită vârstă în jos, dar nu în sus, cum să fie în sus. Deci, există un conținut nepotrivit pentru o vârstă și altul care este potrivit pentru o altă vârstă sau nepotrivit pentru vârsta aia, prima. Însă eu când eram prin parc am găsit niște mamaruțe dintre alea micuțe, vreo 4 la număr, care aveau telefoane în mâini și făceau TikTok-uri, că nu, e la plural, că nu știu ce mămăluțe. Dar nu contează, fetele alea făceau TikTok, de fapt nu eu le-am văzut, l-a văzut un prieten și am zis atunci gata, nu e ok. Și știu că tata eram în parc și fetele alea, asta pentru o altă poveste, dar vă zic oricum acum o mică parte, și o fată dintre ele era cu maică sa acolo. Și noi ne-am pus pe topoganul pe care erau și ele. Să nu vă gândiți că ne-am pus direct în spatele lor. Era un topogan mai mare și ne-am pus și noi pe acolo, pe topogan, pe undeva. Și ne jucam și noi. Și maica sa la una au venit la noi și a zis: mă, dar voi ce căcat faceți aici? Ia plecați pe alt topogan. În tot parcul era plin, adică nu avem unde să stai. Și mi-a zis: dar ce are, doamna, că nu omorâm pe nimeni? Replica mea de obicei. Însă fiindcă nu prea vreau nu prea aveam chef de ceartă, am zis: hai bă să plecăm, că și așa, nu, ce să facem. Și am plecat. Am plecat cu mâna în cur. Însă eu cu ceva gânduri de înjurătură în minte, vă zic sincer, am plecat totuși. Însă chestia asta nu are nicio relevanță cu titlul sau cu ce vreau eu să filmez. Am găsit conținut nepotrivit, cum ar fi ăsta, poza asta. Și am mai găsit încă una. Bine, erau 3 la număr, prima i-am dat bloc și am șters-o de acolo. Și am spamat prima dată. Am zis: ce cu poza asta, ține-ți-o pentru tine. Dacă nu știți despre ce conținut nepotrivit vorbesc despre două fete care se salutau, lesbi, transexual sau cum era, că nu mai știu. Au zis și ele ceva de genul. Cred că au zis ceva de genul. De ce ai tu? Contează dacă eu sunt sexual? Nu-i viața ta, e viața mea. Dar eu n-am zis absolut nimic de viața ei și nici măcar nu-mi post dacă era transexuală. Eu i-am zis pur și simplu, ține pozele alea pentru tine, nu le arăta la alții. Că pe mine efectiv mă zgârie pe ochi. Oprește din postat chestia asta. Și da, în același parc în care am întâlnit-o și pe maică sa, la fata aia care făcea TikTok-uri, desigur, fiindcă toate fetele trebuie să facă TikTok-uri. Deci eram cu niște prieteni și acolo eu tot ziceam: eu nu mai posta din nas, lasă. Și așa, de ce ar trebui să caute niște poze din astea pe Instagram? Îmi trece por de mai multe ori, fiindcă pot. Și un prieten de-a meu chiar a înjurat într-un comentariu. Însă cu ce internet? Nici măcar nu cred că i s-a postat mesajul. Însă, da. După chestia asta am vorbit un pic și cu bufuful ei, care desigur un bufuf trebuie să fie băiat, nu să ai doar bufuf pe nume fată sau iubită fată, chiar dacă ești fată. Și buful ei ci că avea 18 ani. Vreți să știți ce am găsit la el în descriere? Drecușor, ce fel de chestie este pusă de la ce vârstă poți să pui chestia asta legal? De la 11 până la 13 ani, nu? El ce că avea 18. Mi-a arătat o poză el lângă un Mustang. Și am scris:
Ce poză e aia? Mai că te-a lăgodace? Și nu, i-am dat bloc, am închis, am șters, i-am dat report. Ce să mai faci? No, atâta s-a putut, atâta s-a putut. Și bufuful ei nu a mai fost. Însă tot am găsit mai multe poze. Nu știu dacă le-am mai arătat, însă le arăt și acum. Una e poza asta. Alta e poza asta. Vă mai dau timp să le analizați. Acum le pun pe ambele într-o singură. Da, le pun pe ambele într-o singură parte. În 3, 2, 1. A apărut? Nu? Ok, din nou. Acum a apărut. Cum să n-apară? Le-ați analizat? Bun. Deci, de pe mine mă enervează dacă postez chestia asta. Deci, e pur și simplu enervant. Și pe mine, vă mai zis, mă zgâră pe ochi. Și, nu, ce să-i mai zic? Că nu i-am mai zis nimic. I-am zis, bine, trec peste, lasă-mă în pace acum. Și am că comentam. Parcă numele contului ei era Gacha Bianca sau ceva de gen. Pozele pe care le-ați văzut sunt cu Gacha, însă prima pe care am văzut-o erau cu două fete, nu Gacha, deci nu Gacha. Nu vă imaginați ceva Gacha. Însă, acum nu vreau să zic că mă plâng, că nu mă plâng, de ce m-aș plânge? Însă e enervant. În fine, cam atât și cu acest episod. Pa!